Daily vlog se spune? Cred că da. Ceasul meu deșteptător este Denis. La 6 mi-a dat trezirea. Și la 2 am reușit să-l ador. Am dormit 4 ore amândoi. La 7:30 trebuie să ieșim din casă, trebuie să merg la contabilă pentru niște acte și o să avem 3 ore de mers, dus și întors. Lui Denis nu prea îi place să stea în mașină, dar sper să reușească. A fost totul bine și am ajuns acasă. 11:30, el își mănâncă repede plăcinta lui preferată, iar eu îmi fac o cafea de prânz. Am stat un pic pe live cu voi de vorbă și apoi mi-am luat o salupetă de scandal pe mine și am trecut la treabă, pentru că mai am 2 ore și jumătate până mergem la terapie. De mâine ne apucăm să zugrăvim casa, să schimbăm parchetul și așa că am început din camera fetei. Peretele ăsta trebuie să-l desfințăm neapărat. Am vorbit cu ea și în sfârșit este de acord să-i dau desenele jos, să-i le pun eu într-un dosar și așa că trebuie să fac asta cu mare grijă să nu rup nimic. Acum 6 ani am făcut peretele ăsta roz, acum a crescut, are 10 ani și așa că îl vom face înapoi alb. Știți cine e în acest desen? Eu. Ce ziceți, semănăm sau nu? Emil a găsit organizatorul ăsta pe la un magazin, i-am spus să mai ia încă 5. Să-i organizez toate lucrurile, credeam că aici pot să arunc ceva, să mă folosesc de cutii, dar erau slime-uri, tot slime-uri făcute de ea. Peste tot găsești luciuri de buze la ea în cameră. Acum când filmez m-am prins de ce își punea ea desene. Atunci când colora, pur și simplu îi sărea pe pereți, deci este un dezastru. Iar acest birou o să-l curăț bine și o să-i pun autocolant. Bineînțeles tot roz, păstrăm un pic de roz în cameră totuși. Și le-am pus în pat, că nu aveam unde să le pun, pentru că tot restul casei o să-l văruim. Mi-am făcut repede un duș pentru că deja suntem în întârziere și plecăm la terapie. Aud un pic, ca seara am terminat șifonierul lui Denis de organizat, toate lucrurile pregătite pentru școală, dansăm un pic și am plecat. Am întârziat un minut. De obicei suntem punctuale, așa că o să ne ierte de data asta, terapeuta. Centrul ăsta a devenit casa noastră. Încă mai lucrăm la partea senzorială, lui Denis îi place foarte mult, iar terapeuta mi-a spus că a văzut o îmbunătățire de când am fost la autotransplantul cu celule STEM. M-am întors acasă, croită pe ciorapi chiloții lui Denis. Trebuia să văd ce-i mai vin și ce nu-i mai vin. Am pus câteva perechi de chiloți, pentru că restul i-am pus jos la îndemână într-o cutie să-l pot schimba de 100 de ori pe zi. Încă lucrăm la Pampers, să-l dăm jos. Iar acești chiloți i-am găsit de pe Shein. Sunt niște chiloți impermeabili. Ăștia sunt pentru urgențe atunci când călătorim cu mașina. Alți ciorapi și chestiile de mare, căciul și cam atât am terminat. Aici am niște chiloței noi pe care o să-i dăruiesc. Emil s-a apucat să izoleze, pentru că mâine văruim. Iar acum mai trebuie să dau cu aspiratorul la Denis în cameră pentru că și-a luat mâncare și a făcut un dezastru. Ce vă spuneam, el nu suportă curățenia. 10:30 mergem la baie și la sol.